Father in heaven, thank you for the beautiful day and the Sabbath that is coming to us. We thank you that you deeply, deeply care for us, and you want us to grow in your grace and grow in our families and grow in your love. Îți mulțumim, Tatăl nostru, pentru ziua aceasta minunată și pentru că ne dai ocazia să creștem în familiile noastre și în dragostea ta. Amin. Lord, we're grateful for the Sabbath, and Doamne, suntem recunoscători pentru sabat. we're thankful that you love us, Îți mulțumim că tu ne iubești and we're thankful that you have a special blessing for us. și îți mulțumim că ai o binecuvântare specială pentru noi. As this day comes upon us, Ziua aceasta vine peste noi, may your hand touch us, ca mâinile tale să ne atingă may we rest in you, și să ne odihnim în tine may we learn from you. și să învățăm de la tine. In Jesus' name, În numele lui Isus. amen. Amin. Vă spunem tuturor bun venit în această seară, până când ne reglăm puțin fusurile și programul durează un pic. Spunem bun venit tuturor celor care în seara aceasta vor să laude pe Domnul și vă invit să deschidem împreună sabatul împreună, chiar dacă mai e ceva timp până la apusul soarelui, cu imnul 598, Dispară-ți griji lumești. Să te rugăm împreună cu fratele George. Îți mulțumim, Tatăl nostru din ceruri, în numele Domnului nostru Iisus Hristos, pentru că ai fost cu noi încă o săptămână. Îți mulțumim pentru binecuvântările revărsate asupra poporului tău și dorim să fim recunoscători pentru dragostea ce ai față de noi. Amin. Te invităm acum să fii prezent în mijlocul nostru, să ne vorbești prin servul tău și cuvântul ce ne-ai pregătit să fie o hrană vie pentru noi. Amin. Fii cu noi și îți mulțumim pentru toate că ești rugat în numele Domnului nostru Iisus. Amin. Amin. Înainte de a deschide cuvântul și a prezenta musafirii noștri din sabatul acesta, aș vrea să vă întreb dacă mai are cineva o propunere pentru a lăuda pe Domnul prin cântare. Porți de sabat s-au deschis. Să vedem și ce număr este. ...594, nu? Da? 594. Porți de sabat se deschid. Oh,
dată tuturor, bun venit în această seară, în mod special oaspeților noștri, care vin de la Universitatea Andrews, și anume familia Randy și Brenda Seabold. Da? Fratele Randy predă, din câte am înțeles, leadership la Universitatea Andrews. N-am ajuns noi la Andrews, dar uite că a venit Andrews-ul la noi. Vor fi împreună cu noi în această seară și mâine dimineață. Dumnealor au venit pentru tabăra Impact, le spunem bun venit și invităm să prezinte cuvântul Domnului. Am rugat ceva mai devreme dacă se oferă cineva să facă pe traducătorul, nu știu dacă sunt cel mai în măsură, și până când mă încurc și roșesc, o să încerc eu. Dacă cineva se oferă, mă scapă de roșeață. Dacă nu, oricum, știți, spunea fratele Cristescu, dumnealui cu predica dumnealui, eu cu predica mea. Dar aici e complicat că dumneavoastră 3 sferturi deja înțelegeți la prima mână. Good evening. Bună seara! I'm warm this evening. E o seară călduroasă. Yes, but glad you're with me. Suferim împreună. V-am spus, fiecare cu predica lui. Do you have your Bibles with you? Aveți Biblie cu dumneavoastră? I wonder if we could have someone read Mă întrebam dacă cineva ar putea să citească Romans 12:2. Roman 12:2. A găsit cineva? Niciun curajos? Someone to read for us? Să nu vă potriviți chipului veacului acestuia, ci să vă prefaceți prin înnoirea minții voastre, ca să puteți deosebi bine voia lui Dumnezeu, cea bună, plăcută și desăvârșită. So, what I'd like to do is I'd like to talk about the things that are inside of this verse. Ceea ce aș vrea să fac este să vorbim despre lucrurile care sunt în mijlocul acestui verset. And particularly about the idea that the renewing of your mind. Și în mod special despre ideea reînnoirii minții. So, do not be conformed to the world, Să nu ne conformăm lumii, but be transformed ci să fim transformați by the renewing of your mind. prin înnoirea minții. There was a book that was recently published. Well, it was published several years ago. Este o carte care a fost publicată acum câțiva ani și republicată acum. And the title of the book is Mindset. Și titlul cărții este setarea minții, programarea minții. Yes, about thinking, how you think. Despre cum să gândești, despre cum gândești. And inside of the book, Și în această carte it talks about 2 different ways of ni thinking. se vorbește despre 2 moduri de gândire. Mostly thinking about yourself. Unii care se gândesc în mod special la ei înșiși. And most people, when they think about themselves, they think about their hair. Cei mai mulți oameni care se gândesc la ei, se gândesc la cum le stă părul, Yes. Or we think about our clothes. sau la hainele de pe ei. Right. We think about how other people think about us. Ne gândim cum se gândesc alți oameni la noi. So we think about different things, but we don't often think about how we think. Ne gândim la multe lucruri, dar nu ne gândim la cum gândim. So the first and most common way of thinking about ourselves Deci primul și cel mai comun mod în care ne gândim la noi is called fixed, a fixed mindset. este modul fixist al unei minți fixe. So inside of this fixed mindset,
înăuntrul acestei minți fixe, we think that we are a certain way. noi ne gândim că suntem într-un anumit fel. So let me ask a couple of questions. Hai să vă pun câteva întrebări. So how many of you think you are artistic? Câți dintre voi credeți că sunteți artiști? Okay, raise your hand. Sau că aveți inclinații artistice? Artistic? Mâna sus. Yes. Okay. And how many of you think you are really not artistic? Și câți dintre voi credeți că nu sunteți deloc artistici? Mâna sus. Yes. Okay. Okay, how about musical? How many think you are musical? Câți dintre voi credeți că le aveți cu muzica? Mâna sus. Okay. And how many think you're not musical? Și câți credeți că nu sunteți muzicali? Mâna sus. Yeah, you don't play an instrument, Nu cântați la niciun instrument, you don't carry a tune, nu vă pasă de you don't sing well, yes. sunete, nu aveți ureche muzicală. Cum? Cu un semiton mai jos. Yes, right there. Yes. But you're musical. Yes, he's not. Okay, so yeah, and actually, and so much of the conversation about who we are Cele mai multe conversații despre cum suntem noi is describing us ne descriu as if that were fixed. ca și cum am fi fixi. So the question would be then, could someone who believes and who knows that they're not creative, they're not an artist, Întrebarea este dacă cineva care crede despre el că nu este creativ sau nu este un artist, could they be an artist? ar putea să fie un artist. Could they turn into an artist? S-ar putea transforma într-un artist. So one of the things that is often given as a reason for this is this gift. Unul dintre motivele care ne este invocat este darul. So we are given gifts by God, talents. Că am primit daruri sau talente de la Dumnezeu. Yes, right? And God does give talents, yes? Și Dumnezeu nu ne-a dat și nouă anumite daruri. So I'll tell you a story about my son. Să vă spun o povestire despre fiul meu. And my son has always loved American history. Fiul meu întotdeauna a iubit istoria americană. He's my youngest son. He's adopted and he's from Guatemala. Este cel mai tânăr fiu al nostru și este adoptat din Guatemala. And so my son and I went on a trip to Sacramento City in California. Eu și cu băiatul am făcut o călătorie, o excursie în Sacramento, California. And so there were many different museums to visit different Acolo things. sunt foarte multe muzee ca să vizitezi, să vezi diferite lucruri. And so I said to my son, Și am okay, spus băiatului, now when we go to Sacramento, când mergem în you Sacramento, can choose one museum, poți să alegi un but muzeu, we can't go to more than one. Just dar nu one. putem să mergem decât la unul singur. But whichever one you want to go to, that's the one we're going to go to. La cel pe care l-alegi tu, la mergem. So he was very happy. He got to choose. And so we went down and we came to his favorite museum. Deci era foarte fericit că el a fost pus să aleagă și ne-am dus să ne ducem la muzeul lui preferat. The one that he has always wanted to go to. Cel pe care întotdeauna vrea să-l vadă. And he wanted to go Și vrea să meargă to the Railroad Museum. la muzeul căilor ferate. Yes, so they have old locomotives. Acolo toate locomotivele vechi. And you can walk inside and Poți să intri see them. înăuntru și să le vezi. And then you could walk inside the cars and Și see poți să how mergi în they vagoane să used to vezi ride across the country of the United și cum States. traversau toată America pe vremuri. And so we were walking through there and Și am intrat, so I paid the fee and we walked in. am plătit taxa, And bineînțeles, we looked at the new ones. și ne-am uitat la cele mai noi, And we looked at the old ones. și ne-am uitat la cele mai vechi. Everywhere he went, I followed him. Și oriunde intra el, intra și eu Dad, după el. Dad, over here. Și zicea, tată, uite aici, hai! And then we come, over here, Dad. Și a alergat repede și zicea, tată, aici! And I sweat like this. Și am transpirat ca în seara asta. Okay. So we got done, and so maybe we'll stop for maybe some lunch. După ce am terminat, ne-am oprit să mâncăm și noi ceva. So we went to walk around to see Și maybe ne-am some uitat pe acolo shops. să vedem ceva. And we walked and we found a shop that Și am găsit was un magazin
that was a bookstore cu o librărie about American history. despre istoria americană. The problem was Problema era, there was also an American History Museum attached. era lângă el și un muzeu de istorie americană, atașat de librărie. And so he turns to me Și el s-a întors spre mine and he says, "Oh, Dad, și a zis, o, tată, this is the museum I really wanted to go ăsta e to. de fapt muzeul pe care chiar vreau să-l văd. Oh, can we go, please?" Putem să mergem, te rog. Okay. So, did I want him to go? Vroiam să merg. Yes, I wanted him to go. Da, vroiam. But the point was, Dar problema era we had made the agreement. că făcusem o înțelegere. So my heart says yes, Inima mea îmi spunea, da, du-te. and my brain says no. Și mintea îmi spunea, nu. So I say, yes, we already went, you made your choice. Am zis, da, am Let's look făcut o around at the alegere, hai să ne books. uităm la cărți. We look at the books. Și ne-am uitat la cărți. Oh, Dad. O, tata. So we look at some books, and he Ne-am uitat la shows me niște a book. cărți. Și el mi-a arătat o carte. He shows me this book, and it is a book on heroes of American history. Era o carte cu eroi istoriei americane. Oh, Dad, look at this. Tată, uite la asta, uite la asta. Look at. Oh, this Uite la would be a asta. great book. Can you buy the Asta e book o for carte me? extraordinară. Mi-o cumperi? No books, son. Fără cărți, fiule. You have all kinds of books. Ai tot felul de cărți. Okay. So we were walking around inside of the bookstore, Ne-am mai mișcat pe acolo prin librărie and he laid the book down, și a lăsat cartea. and I got an idea. Și mi-a venit în minte o idee. So I walked over and I picked up the book, M-am dus așa, am luat cartea and I walked over to the let's see, the owner of the store, și m-am dus la proprietarul magazinului, the owner of the museum, la proprietarul și al muzeului, who was working up front at the cash register. care era chiar în față la caserie. So I walked up, and M-am dus la el my son was like, și fiul meu era foarte uimit, what mă are you doing? urmărea, nu știa să-și punea întrebări, ce vrei să faci? Maybe he'll buy the book. Poate o să cumpere cartea. And so I walked up to the owner, Și m-am and dus la proprietar. I said, I have a question for you. Am o întrebare. My son loves American history, Fiul meu iubește istoria Americii. and we were going only to one museum today. Și am avut înțelegerea să mergem doar la un singur muzeu astăzi. He chose the locomotive museum, A ales muzeul de locomotive. and then he saw this Și museum, apoi a văzut muzeul ăsta. and he would really like to go into your museum. Chiar vrea să vadă muzeul tău. But let me ask you a question. Dar hai să spun o întrebare. If you open up this book to 3 different pages, Dacă deschizi cartea asta la 3 pagini diferite and you introduce 3 different names, și iei 3 nume diferite and if he tells you who 2 of them are, și dacă îți spune cine au fost ei, could we walk in the museum for just 30 seconds and come right back out? putem să intrăm în muzeu pentru 30 de secunde și după aia să ieșim? And the owner looked at me, Și proprietarul s-a uitat la mine, wondering if I was joking, s-a întrebat dacă fac o glumă cu el and I wasn't joking. și nu făceam glume. And so she said, let me see the book. Și stai să văd cartea. So she opens the book, A deschis cartea and then now my son și acum fiul meu is very attentive. era foarte atent. You know, all right. And so she opens the book and she pages, A deschis cartea. Era o doamnă and she opens the book. A She deschis says, cartea. "Oh, what about this person?" și ce știi despre persoana asta? And so he goes, "Oh, yes." And Și el a zis, da. he explains A început să exactly who explice this person exact is. cine era persoana. She goes, "Very good." Și a zis, foarte bine. She flips a few more pages, Am mai dat câteva pagini. and she goes, "How about this person?" Dar ce zici de persoana asta? And he says, "Oh, yes, that Da, was și a zis, da, this știu. person, and he Asta a did fost this, și a and făcut did asta this, și a and făcut did this." ailaltă. Then she opens it up, and Apoi a mai dat câteva she pagini. flips back a couple of A pages, dat paginile and she goes, "Okay, how about this și a zis, person?" da, ce zici de persoana asta? And he said, Și a zis, "Oh, yes, și da. da."
I'm getting that one. Yes. It's like a Yeah, Russian. yeah, yes, yeah, quick, yeah. And so he says, okay, I think it was the person who did Și a zis, this. cred că este persoana care a and făcut this, asta și and went asta there. și cealaltă. Now, he could probably remember all of that, but I don't. El și-a adus aminte, eu nu. And so she said, well, most Și a people zis, think ce- that, Cei mai mulți oameni but cred what asta. actually happened, and then she explained Dar ce s-a întâmplat some și a little explicat known cu fact câteva about this detalii person. despre persoana aceea. So, and he was like, oh, really? No Și way. băiatul a rămas uimit, ce nu se poate așa ceva. And he was like asking her questions. Și a început să pună întrebări. She closes the book. I-a închis cartea She said, și a zis, go in the museum intră în muzeu and take your time. și stai liniștit, And vezi so liniștit. he was like, really? Și el a zis, da, chiar? And so we got to go in the museum. Așa că am intrat în muzeu. And we came back out, Și am ieșit afară and my son went up and said, thank you so much. și s-a dus și a spus, îți mulțumesc așa de mult. And she said, here's the book. Și a zis, uite aici și cartea cadou. Now, I tell you that story, well, number spus one, because această- it's so interesting. Povestea asta, în primul rând că e foarte interesantă, But I want to ask you a question. dar vreau să vă pun o întrebare. Was my son gifted A fost fiul meu dăruit at American history? în istoria americană? Was he smart at American history? A fost talentat, ca să... în sensul Yes. ăsta. Was he talented? Yes, exactly. A fost talentat sau... So I believe, as I watched him read book after book after book Eu on l-am American urmărit history, citind carte după carte de istorie americană. that God gave him an interest Dumnezeu i-a dat lui un interes and the ability to read. și capacitatea de a citi. There's a book that talks about, what's the name of it? Este o carte care vorbește despre... It's called Talent is Overrated. care spune talentul este supraestimat. E tradusă și în românește. So inside of this book, they gather all these different studies on people who are talented. În această carte sunt adunate exemple despre oameni despre care s-a spus că sunt talentați And they're looking to see how people learn to be world-class performers. și s-a Very văzut talented. cum oamenii aceștia au învățat ca să fie performeri mondial în domeniile lor. And so they studied pianists Au studiat pianiști and chess players și jucători de șah and all kinds of musicians și tot and felul de muzicieni sports performers. și sportivi. And so what they found is Și ce au descoperit? there are people who at a young age Sunt oameni care de foarte tineri show remarkable performance au avut performanțe remarcabile. without much practice. They Fără pick it up very practică foarte quickly. mare, care au prins Yeah, repede. they pick up quickly. And so what their question was is, Și întrebarea a fost, when that happens, do they become the world's best? asta i-a făcut pe ei să fie cei mai buni din lume? And in the book, as a result of their research, Și în carte, ca rezultat al studiului, they found au descoperit that when someone had the young ability, că atunci când cineva a avut o abilitate foarte de tânăr, the ability when they were young, that did not predict world-class asta performance. nu a prezis neapărat și performanța mondială de mai târziu, Things like practice, ci lucruri ca practica, and actually certain types of practice și were sunt anumite tipuri de were practică predictors of world-class performance. care prevăd un anumit succes. And expert coaches Și îndrumarea unor sau antrenarea de specialiști. among some other factors. Asta printre alte lucruri. Alte... Yeah. So the point of this is that, go ahead. Ideea acestui lucru, The point is that the talent ideea este că talentul sau capacitatea had more to do with the interest and the passion are mai mult de a face cu interesul și pasiunea
the willingness to do what it takes cu dorința de a face ceea ce trebuie, to be challenged să fii provocat and to do difficult things și să faci lucruri diferite. inside of the area of interest. În zona de interes. So my son Deci fiul meu wasn't talented in history, nu era talentat în istorie, but he developed that talent in dar a history. dezvoltat acest talent în istorie. Yes. So what he did was grow in his mindset. Ceea ce a făcut el a fost să crească, să-și dezvolte capacitatea. So there is you've heard of an IQ test? Ați auzit de testul IQ? Yes, yes. In France, what is it? Alfred Binet, În Franța, Alfred Binet, it's 100 years ago, acum 100 de ani, was developing a series of tests a dezvoltat o serie de teste to be able to find people who are weaker in their intellectual capacity. să găsească oamenii care sunt mai slabi în capacitatea intelectuală. And that eventually became standardized Și apoi a ajuns să fie standardizat. and grown into what we know now Și să as se the IQ dezvolte în test. ceea ce avem noi astăzi în testul IQ. And it was built on the foundation that if you could measure IQ at a young age, A fost construit pe ideea că dacă poți să măsori IQ-ul la o vârstă fragedă, that their IQ score would actually stay the same. acest scor IQ va rămâne același, So their intellectual capacity would grow. și capacitatea intelectuală va crește. Let me change that. So their intellectual capacity would stay the same, but their knowledge would grow with Deci their age. cunoștințele vor crește, dar capacitatea, inteligența va rămâne la același nivel înalt. And so there's been this there's been the idea around the world that intelligence is fixed. Și s-a răspândit ideea în toată lumea că inteligența este ceva fix. So have you ever said about anyone, wow, this pastor's really smart? Ați auzit cineva spunând despre pastorul ăsta că este foarte... Or to someone, yes, they're Sau despre very, cineva. they're very smart. E foarte isteț. Yeah. So that could mean that they are smart now. Poate să însemne că el este isteț acum, It could mean that they have developed into someone smart. poate că s-a dezvoltat în cineva isteț, But often what that means is inside we think that's who they are. dar asta nu spune întotdeauna ceea ce este el în interior. They were born smart Unii cred că s-a născut așa and they pick up things very easily, și că toate i-au venit foarte ușor. and that's just who they are. Și de-aia este cine este. And so this mindset researcher Acest cercetări în domeniul minții wrote the book Mindset. a scris cartea Setarea minții. What she wanted to find out was if this fixed mindset could be challenged. Și a ajuns la concluzia că această fixare a minții ar putea fi, de fapt, provocată la schimbare. And she wanted to see if people could actually develop a growth mindset. Și a observat o creștere a inteligenței, a minții la anumite persoane. So she designed a very simple test, A dezvoltat un test foarte simplu and she gave it to fifth graders across the United States. și l-a dat în 5 școli în toată America. So she gave them a relatively easy IQ test, Le-a dat un test IQ relativ ușor, and it had about 10 items in it. era cu vreo 10 puncte. And then she gave it to a group of students. Well, I think there was like
400 and some students, if I remember. Și apoi l-a dat la un grup de vreo 400 de studenți. And then after the test was over, Și după ce testul s-a terminat, they were divided into two groups. au fost împărțiți în două grupe. And one group was told, Unui grup i s-a spus, you are very smart. You did a sunteți great job. foarte deștepți, ați făcut o treabă extraordinară. And the other group said, you worked really hard. You did a good job. Și celălalt i s-a spus, ați muncit foarte mult, ați făcut o treabă extraordinară. And then they asked them another question. Și apoi li s-a pus o altă întrebare. And the question was, we're going to give you another test, O să vă mai dăm un test, but you can choose which test you take. dar puteți să alegeți ce test vreți să dați. And you can take a test that's going to be a little bit harder, Puteți să alegeți un test care e un pic mai greu, and it will challenge you. care vă va provoca, Or you can take an easier test, sau puteți să alegeți un test mai ușor and I'm sure you'll do very well on și it. sunt sigur că o să vă descurcați foarte bine. And what she wanted to know Ce a vrut să știe was if that little bit of praise would influence them at all. dacă acea praise, acea apreciere, acea laudă, ei va influența sau nu. So now, do you see the difference? It's a very subtle difference. It's a very small Observați difference. diferența, este o diferență foarte subtilă. The praise of the two groups, Lauda celor două grupuri, one praised who they were. pe unii i-a lăudat pentru cine erau. You are smart. Voi sunteți deștepți. You did well. Voi ați făcut o treabă bună. The other group, Pe ceilalți they praised you worked hard. i-a lăudat spunând, voi ați You muncit did din well. greu, ați făcut o treabă bună. So they asked the first group, well, let's see. So they asked the first group, A întrebat primul grup, you are smart, voi sunteți deștepți, and they said, which test would you like to take? care test îl alegeți? And 67% of the Și first group 67 din primul grup chose the harder test. au ales testul mai greu. There were a significant number who did not choose the harder test. A fost un număr semnificativ care nu l-au ales pe cel greu. When they asked the ones who said, you worked hard, you did good, I-a întrebat pe cei care le spusese că au muncit din greu și au făcut treabă bună, almost all of them, aproape toți, 92%, 92% chose the harder test. l-au ales testul greu. And what's remarkable about Ceea ce that a fost remarcabil asta is that there is a very clear causal effect este o foarte clară cauzalitate for how parents, how teachers talk to despre students, cum părinții și profesorii vorbesc cu elevii, how they see themselves, cum îi văd pe aceștia and that we knew. și asta știm. What was unique is that the way they saw themselves Ceea ce este unic este modul cum ei se văd pe ei, actually affected their interest in taking something difficult and finding a new challenge. afectează modul în care ei își asumă sarcini noi și... Am mai zis ceva. Yes, it's good. Yes. All right, it's good. So, inside of the book, În această carte, she argues that we need to be careful ea spune că ar trebui să fim foarte atenți about the way we think about ourselves, despre modul în care noi gândim despre noi. and that we shouldn't think of ourselves as smart or not smart. Să nu ne gândim la noi ca fiind deștepți sau nu. We should think of ourselves perhaps if it's not smart, Ar trebui să ne gândim că poate dacă nu suntem isteți, it's not smart yet. nu suntem isteți încă. Or if Sau- I'm smart, Dacă sunt isteți, it's not because of some genetic code. nu e pentru că am avut un cod genetic fericit, It's because I've studied hard. ci pentru că am muncit mult, I've worked hard, am studiat mult and I've had interest in doing it. și am avut interes în ceea ce am făcut. This subtle difference Această diferență subtilă
is not something that just deals with intelligence. Nu are de-a face, în primul rând, cu inteligența. Has anyone ever thought, I am strong? S-a gândit cineva că el e puternic? Or maybe I'm not so strong? Sau nu-s chiar așa de tare în mușchi? Yeah, so even in the physical realm, Chiar și din punct de vedere fizic, exercise grows the physical being. ne ajută să dezvoltăm forța fizică. Muscles Mușchii are equated also in the spiritual life. Se dezvoltă mușchii și la fel se întâmplă și în domeniul spiritualității. When I was at Andrews University many years ago Când eram la Andrews acum mulți ani, as a student, ca student, acum e profesor, we were required to take some general education classes. ni se cerea să luăm niște lecții generale de educație. So outside of our specialty. În afară de specialitatea studiului nostru. So you can force yourself to learn to be a better whole person. Erai forțat să înveți să fii o persoană mai bună în alte domenii. And so I took a class Așa că am luat niște cursuri in personal fitness. de fitness. And so one of the things we had to do to pass the class Și unul dintre lucrurile pe care trebuia să-l faci să te treagă clasa, was do jump rope. să sari coarda. And I think it was 500 jump ropes in 5 minutes. Trebuia să sari de 500 de ori în 5 minute. Has anyone ever tried to do 500 in 5 minutes? A încercat cineva vreodată să sară de 500 de ori în 5 minute? That's 100 per minute. Eu sunt 100 pe minut. That's, maybe I shouldn't Poate că aș putea give an să example, but vă arăt cum e. you can imagine. Yes. Dar vă puteți imagina. I would struggle a little bit now. E un pic mai greu acum, dar merge. Maybe a little. Un pic așa. So one of the other things I did Un alt was lucru pe care a trebuit să-l fac, I wanted to work on my bench press. a trebuit să lucrez la presa, Bench press. la masa de împins. Yes. So we. Aveți și noi una la subsol. I had a partner, and so my Aveam un partner. partener și partenerul meu So I would lay down on a bench, stătea întins pe and I would put some weights on there. bancă și îi puneam greutățile. And so I would tell my partner, Și spuneam partenerului, in English, a spotter, someone to watch over you. Supraveghetorului. And so I would lay down on the bench, and I would lift the weight up, Și împingeam and then greutățile I would bring it up, and I would bring it și down, le ridicam și le touch my duceam înapoi. chest, and then push it back. Și le împingeam înapoi. Oh, yeah. Oh. Hey, that was better in Romanian. Yeah. And so as I would do that, I would build the weight so that it was heavier than I could lift. If I wanted to be able to lift it 3 times. Și era acolo o greutate pe care nu puteam să o ridic, era mai grea decât mine și am reușit să o ridic de 3 ori. But and there was a ratio between the weight that Și you era o weighed rație dintre greutatea pe care o ai physically and the weight that you needed to bench și press greutatea pe care ai voie să o împingi to get the top grade in ca the să class. treci clasa. And so I wanted to get the top Și grade, vreau so să trec clasa I cu needed to bine grow and I needed to bench press more weight. și atunci trebuia să ridic o greutate mai mare. So I lay down on the bench, Așa că m-am întins pe bancă, and my partner, just Partenerul like meu. he's watching, he's got his hands there ready. era acolo, era pregătit să țină bara So the bar, I lift the weight off the bar, și am ridicat greutatea and then he lowers it. He keeps his hands there, și stea cu mâinile acolo and then I bring it down to my chest, și am lăsat-o pe piept and he doesn't really do anything. și nu făcea nimic. And then the second one, Și a doua, it's good. bună, And then the third one, apoi la treia, and so he puts 2 fingers, și a pus 2 degete and he helps me lift it up. și m-a ajutat să o ridic. And the third one was hard. Și a treia a fost grea. Can you imagine that with me? Can you kind of Vă imagine what imaginați cam that's cum like? eram? Have any of you ever lifted weights before? Am mai împins cineva la How many are willing to admit it, ladies? Come on. Okay. până la sus. Yes. So then, this sticks out a little bit. So my partner then says to Partenerul meu me, mi-a zis, 3 more. încă 3. And I said,
no. Și am spus, Then he raised his voice. apoi a ridicat vocea, He looked me in the eyes s-a uitat în ochi and said, 3 more! și a zis, încă 3! He was inspiring me. M-a inspirat. Okay, I'll do it. Bine, o să o fac. Ah! It's a guy thing. But you could do E that. chestie. Yeah, yeah. So, down it comes. Am coborât și am împins. And his fingers come out. He Și just degetele lui au venit helped me lift it up. și m-a ridicat, m-a ajutat să o ridic. And then again. Și încă o dată. That's it. I'm done. I'm done. Nu mai pot, nu mai That's pot. it. Asta e He tot. helps me lift it up. Și m-a ajutat puțin And he looks me in the eye. și s-a uitat în ochii And mei he yells, și a țipat. 1 more! Încă una! Okay. He did most of the rest of that last. El a făcut cam tot. But I tried. Dar am încercat. Okay. So, as I go back to my room that M-am evening, dus în camera mea în seara aia I go to scratch my nose. și am început să-mi caut, să-mi scapi I nasul couldn't get there. și nu reușeam să duc mâna până la My nas. arms were all sore Dureau brațele așa de tare and my chest, și pieptul and it hurt. mă durea. And after it started to go down, După ce a început să mai întreacă, we did it again. am făcut-o din nou. And I set it up and we did it again. Și apoi am făcut-o din nou. And then after several weeks, Și după câteva săptămâni we put more weight on am mai pus greutăți. and I did it again. Și am făcut-o din nou. And he yelled at me again. Și a țipat la mine din nou. And then after several more weeks, we put După more alte weight câteva on săptămâni am mai pus câteva greutăți. and more weight on. Și am mai pus greutăți. And I looked in the mirror and I'm like, Și m-am uitat în oglindă that's so weird. și e așa de ciudat. I'm starting to look like those just barely. Încep să semăn așa Like the un pic muscle cu aia guys. cu musculoșii. You know, and they put mirrors in the room. I don't know if you've seen this. Sunt oglinzi în cameră, nu știu dacă ați văzut. Chestii de băieți. Yeah. And what I learned Ce am învățat, is that I wasn't weak. că eu nu eram slab, I hadn't exercised ci nu eram exersat, nu eram antrenat. with intensity. Cu intensitate. And so as I got older, they told me Când am mai crescut, that the muscle fibers are actually tearing. mi-a spus că fibrele musculare se întăresc And then Dezvoltă. they rebuild bigger. și când tragi de ele se rup, cum ar veni, și se dezvoltă mai mult. Ellen White says, Ellen White spune, exercise is essential to growth in grace. exercițiul este esențial ca să creștem în har. She's not talking about physical Ea exercise, nu vorbea despre exercițiile fizice, but she's using it as a metaphor. dar folosește o metaforă. When the spiritually diseased are given exercise in spiritual things, Când când cei bolnavi oh, sorry. așa, când bolnavii spirituali sunt chemați să facă lucruri spirituale, There is a transformation of este o character. transformare a caracterului. The health of the spiritual life Sănătatea vieții spirituale is dependent upon exercise. depinde de exercițiile făcute. Our growth in God Creșterea noastră în Hristos is built and grows este construită și crește when our spiritual life is taxed, atunci când viața noastră spirituală este testată, put under pressure. este pusă sub presiune. Have you been put under pressure? Ați fost pus sub presiune, testați? You think of times that you've been put under pressure? Vă aduceți aminte de un timp în care ați fost pus sub presiune? I remember
remember times that I've been under pressure, Mi-aduc aminte de un timp în care eram sub presiune and I'll be very honest about my natural reaction și o to să being fiu under foarte pressure. sincer despre reacția mea naturală din momentul acela. I don't like this. Nu-mi place treaba asta. Yet, it's the very thing that grows our spiritual Totuși, nature. este singurul mod în care putem să ne întărim viața spirituală. I'll save some more of this for tomorrow. O să vă spun treaba asta mâine. God seeks after us, Dumnezeu ne caută and you can grow spiritually. și putem să creștem spiritual. You don't have to be who you are. Nu trebuie să fii cine crezi tu că ești. God can take you to another level. Dumnezeu poate să te ducă la un alt nivel. He is your spotter El este antrenorul tău, cel supraveghetorul tău. with two fingers just helping you get through. Și uneori doar cu 2 degete te ajută să treci prin greutăți. And at times, Și la momentul acela he may s-ar putea say 3 more să spună încă 3. when you feel like you're done. Când crezi că ești terminat. And what I want to do Și ceea ce mi-aș dori is I want to recognize să recunoaștem that it's God calling me to grow. că este chemarea lui Dumnezeu ca să cresc. I'm not seeing, I don't want to see it as a discomfort. Nu vreau să văd asta ca o presiune care să mă Yes, facă inconfortabil. uncomfortable. I don't just always want to be comfortable. Viața nu trebuie să fie întotdeauna confortabilă. I want God to call me. Vreau ca Dumnezeu să mă cheme. I want to see these Vreau să văd asta. these challenges in life Această provocare în viață as calls este chemare to grow my character. ca să-mi crească, să-mi dezvolte caracterul. I hope that you recognize Sper să recunoașteți that you can grow physically. că puteți să creșteți fizic. With exercise, you Cu can grow exercițiu, muscle. puteți să vă dezvoltați musculatura. You can actually grow as an artist. Puteți să creșteți ca artiști. We've done some exercises in this, and we've helped people who thought they couldn't be artists Am făcut actually exerciții cu oameni do care credeau wonderful că drawings. nu pot să fie artiști și care au învățat să deseneze foarte frumos. And I hope you also recognize you can grow in Jesus. Și sper ca fiecare dintre voi să vedeți că puteți să creșteți în Iisus Hristos. And we'll talk about that a little bit more tomorrow. O să vorbim mai mult despre asta mâine. Thank you very much. Mulțumesc foarte mult. Amin. Înainte de a ne ruga, rugăciune la care o să le invit pe fratele Iosif să ne conducă, v-aș invita să lăudăm pe Domnul printr-o cântare. Fii luptător întru Hristos. Imnul este 299, ca să fii bun creștin. Pentru vremea de acum doar ți este
Vă dorim tuturor un sabat plin de har și de binecuvântare și ne dorim ca mâine dimineață să ne putem bucura în cuvânt și să-l ascultăm din nou mesajul Domnului din partea fratelui nostru. Mâine poate că o să ne spună și câte ceva mai mult despre familia dumnealui și o să aflăm câte ceva și despre soția dumnealui. About you. O seară binecuvântată, har și pace de la Dumnezeu, noapte bună. Nu trebuie să plecați în 5 minute, dar până mâine dimineață să ajungem acasă. Seară binecuvântată.